Salut și bine te-am regăsit pe canalul meu. Numele meu este Asmina și astăzi vom testa caietul de schițe pentru acuarelă Stillman & Burn. E un caiet cu hârtie 100% celuloză, dar are niște review-uri foarte bune. L-am luat de pe Jackson's Art. Dacă vei căuta în videoclipurile cu unboxing-uri, îl vei găsi acolo. A trecut ceva timp de când l-am primit, dar nu am avut ocazia să-l încerc, așa că vom experimenta împreună pe el. Voi lucra după un tutorial de Paul Clark și vom picta o vulpe. Am o pensulă MOP, Da Vinci Cazaneo, e o pensulă sintetică și vom folosi și pensule Escoda, tot sintetice. Primul pas va fi să udăm hârtia. Dacă ai urmărit videoclipul meu privind controlul apei, dacă nu îl poți căuta acum să te uiți, îți explicam acolo despre tehnica ud pe ud și ce înseamnă să umezești pagina sau cum trebuie să o faci. Când termin de umezit, practic ea trebuie să fie lucioasă și umezită în mod egal, să nu ai zone mai ude decât altele și nici apă care să îți băltească. Am pus niște cleme să nu se onduleze hârtia de la umezeală. Trebuie să le folosești mai degrabă pe hârtie de celuloză decât pe cea de bumbac, deși și acolo ajută, dar nu se ondulează atât de tare. Voi folosi Hansa Yellow Deep și din acoarele Daniel Smith. Nu am Cadmium Yellow în acest set. Ce se recomandă în videoclip să folosești, dar Hansa Yellow Deep e asemănător. Și punem un strat pe vulpea noastră. Și în unele zone voi pune și Burnt Umber. Hârtia reacționează frumos, oarecum ca o hârtie de bumbac. Se dispersează frumos culorile. Aceasta ar fi prima etapă. Tot cu Burnt Umber mai punem o umbră la baza nasului și apoi cu ultramarin punem niște umbre în urechiușe. După care ridicăm din culoarea de pe piept, de pe botic, și tot cu ultramarin facem fundalul, dar cu o nuanță mai închisă, dar totuși cu multă apă.
și diluez puțin culoarea pe margini să se piardă în fundal. Asta ar fi etapa următoare. După ce am făcut fundalul, am presărat în stânga și în dreapta niște sare de masă, dar mai mare, și îl vom lăsa așa să se usuce. Acum că s-a uscat, am îndepărtat și sarea, au rămas niște efecte frumoase. O să mai adăugăm un strat de culoare. Punem galben pe față. Foarte însorit afară și joacă lumină. Și burnt umber. Și un amestec de burnt umber cu ultramarin. Diluăm pe margini pentru a nu avea margini tari, da? Să fie un degradé frumos către stratul anterior. Să umezim, da, să avem un fond umed să poată să
circule culoarea. Unde avem iarba. Că asta, vulpița noastră stă pe o movilă. O să creăm niște pensulații care să dea impresia de iarbă. Foarte interesantă hârtia. Reacționează foarte bine pe cu acuarela. Să iau puțin cardul. Și o să facem și câteva stropi. Și lăsăm din nou să se usuce. Acum am să iau niște neutral tint și să îi adăugăm niște detalii pe față. Puțin conturul urechii.
Adaug încă puțin contrast la umbre, întăresc puțin umbrele, creștem valorile tonale. Punem niște mustăcioare. Eu n-am avut prea multă grijă la a lăsa zone albe. Dar tutorialul e superb dacă intri pe canalul lui Paul Clark. Cu siguranță merită să îl încerc încă o dată. Trebuie foarte mult timp, foarte mult exercițiu, nu îți va ieși întotdeauna din prima, dar vei vedea că dacă ai multă răbdare și încerci, îți va ieși tot mai bine. Am aici un cuțitaș, un X-Acto knife și încerc să zgâri hârtia, să îi facem și niște mustăcioare albe. Facem niște stropi. Și mai facem și niște stropi galbeni. Am să fac și câteva stropi albi. Okay. Am să-l usuc, pun puțin pe pauză, pentru că e foarte tare zgomotul, și revin. Ok, am uscat acuarela, am să-i fac niște mustăți cu un gel pen alb. Aici niște punctulețe. Arată rezonabil, se puteau și mai bine. Îmi ziceam cu siguranță să încerc să îl fac din nou. Hârtia, în schimb, e superbă. Hârtia se comportă ca o hârtie de bumbac. Îți spuneam că review-urile sunt foarte bune pentru caietele de schițeb de acoarelă Stillman & Burn. Acesta e un caiet de schițeb beta. Și am încă unul Delta. Amândouă sunt practic hârtii mixt media, dacă care se pretează foarte bine la acoarelă. Diferența e că Beta e cu hârtie albă și Delta e cu hârtie crem, da, de culoarea fildeșului. Neapărat caută-i canalul lui Paul Clark, pentru că are niște tutoriale extraordinare, mai ales cu peisaje și cu
animale. Sper că te-a ajutat cu informații acest videoclip. Dacă da, lasă un like, abonează-te la canal dacă n-ai făcut-o până acum și rămâi aproape pentru că vor mai urma și alte videoclipuri interesante. O zi frumoasă!